Universității, unde vă spuneam că avem în jur de 300 de oameni care au ieșit în stradă. Mergem la colega mea, Mădălina Mihalache. Mădălina, bună ziua! Te întrebam deci, ce anume spun acești oameni. De ce anume se plâng? În zorii creștinismului ucideau trupuri. Bună ziua, Nadina! Bun găsit tuturor! S-a strigat atât libertate cât și victorie în piața Universității în prima zi a marile relaxări. Începerea, practic, s-au relaxat foarte multe dintre măsuri, însă este mult prea puțin pentru cei câteva sute de persoane care au ieșit în piața Universității. Lângă mine este unul dintre organizatorii acestor proteste. Este în piață încă de acum un an, de la începutul pandemiei. Domnule Popa, de ce în continuare în stradă, având în vedere că, iată, masca nu mai este obligatorie în spațiul public? Nu mai este obligatoriu în spațiul public, într-adevăr, atât pentru vaccinați cât și pentru nevaccinați, dar în continuare observăm o tendință de discriminare în relaxare, inclusiv a discursului public, a vaccinaților față de nevaccinați. Ori dacă un vaccinat și un nevaccinat pot transmite și pot infecta cu acest virus pe cel de lângă el, nu văd această discriminare. 1. 2. Mai este o problemă. Încă nu s-a abrogat legea 55, adică nu s-a abrogat legea 55, care vin starea de alertă, ca să înțeleagă și telespectatorii la CNR. Care instituie această stare de alertă, care este deja catalogată de CCR, de Curtea Constituțională a României, ca nerespectând separația puterilor în stat, nerespectând rigorile statului de drept, cum au fost ele consfințite de Constituția României. Și am încheiat citatul aici. Curtea Constituțională spune așa ceva. Mai departe, încă nu s-a rezolvat problema cu îngrădirea accesului la sănătate pentru bolnavii non-COVID. Așteptăm să se deschidă spitalele, să nu mai fie spitale speciale COVID, non-COVID. Așteptăm Foișorul să revină în circuitul normal. Așteptăm școlile să fie în continuare deschise 100% față către față. Așteptăm în continuare deschiderea Horeca, deschiderea vieții culturale. Da? Ce e asta? Dineu cu proști, numai cu, cu vaccinați. Mi se pare oricum o ironie la adresa celor care sunt în audiență. Ce e chestia asta? Spectacole test cu 70%, restaurante cu 30%. Nu-ți poți crea, nu-ți poți programa viața pe baza unei rate de infectare stabilită printr-un HG. Printr-un HG, hotărâre de guvern, nu poți restrânge drepturi și libertăți în baza unei rate de infectare. Nu se poate așa ceva în Constituția României. Și asta știu juriștii, asta știu și domnii de la noastră de la juridic, dar lucrurile astea sunt cunoscute. De ce mergeți la Ministerul de Interne? Ați anunțat că mergeți în marș către Ministerul de Interne. De ce la Ministerul de Interne? Am scăpat de Vlad Voiculescu, ne-am atins primul obiectiv. Al doilea obiectiv este demisia Arafat. Al treilea obiectiv este abrogarea legii 55. Am început așa din 20 mai 2020. Nu ne vom opri până nu vom obține aceste trei lucruri. Platforma noastră e foarte simplă, n-am schimbat nimic. Mai avem două obiective de atins. Dumnezeu întotdeauna... Am văzut că au fost nemulțumiri legate de numărul de participanți. Vă așteptați la mai multe persoane în stradă astăzi? Cu numărul de participanți, lucrurile stau în felul următor. În momentul de față îl considerăm un succes din punct de vedere al numărului de participanți, având în vedere că toată lumea e la mare sau la munte. Și în al doilea rând, având în vedere că poate toată lumea preferă să-și petreacă prima zi de libertate la o terasă, la o grădină de vară și așa mai departe. Dar faptul că acești oameni sunt aici, faptul că avem o continuitate, faptul că am avut 7 zile de proteste în 40 de județe, 80 de localități, arată că sistemul se teme. Nadina, ne pregătim să plecăm către Ministerul de Interne, îi vom însoți și noi pe protestatori în acest marș, apoi intenționează să meargă și în fața guvernului comunismul pentru a cere demisia și premierului. Da, mulțumesc foarte mult, Mădălina Mihalache.